Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă ediție a podcastului SRB. Numele meu este Sofia Troică și sunt elevă în clasa a 7-a la Școala Română-Britanică. Alături de mine este Ștefan Lăzărescu, elev în clasa a 8-a. Ce faci, Ștefan? Bine, sunt cu învățatul acum în preajma examenului și de-abia aștept următoarea etapă a vieții mele. Mă bucur că ai acceptat invitația mea. Podcastul nostru este despre începuturi și spune-ne când a început povestea ta în SRB. Băi, povestea mea a început dată cu povestea școlii în anul 2016. Eram și încă sunt cel mai mic din generația mea, fiind singurul mai mic cu un an. Și pot să zic că mereu atât învățătorii cât și colegii mei cu care încă sunt prieteni și mă înțeleg foarte bine m-au ajutat practic să trec peste acest deficit și practic ei m-au făcut să mă simt ca și cum sunt de-a lor și chiar am ajuns să fiu pe parcursul timpului. Ce emoții te încearcă acum când te gândești la primele zile la noi la școală și cum te-ai simțit atunci? Ce sentimente ai avut? Păi, când am început școala, eu de-abia așteptam să mă duc la școală. Am fost genul de copil care de când am învățat să citesc voiam să mă duc la școală și a fost cel puțin primii 2 ani, clasa 0 și clasa 1, au fost un vis pentru mine deveni realitate, pentru că îmi doream foarte mult să învăț, să interacționez cu alți copii și mai mult să învăț lucruri noi. Au trecut 8 ani de când te-ai cunoscut cu majoritatea colegilor tăi, așa că zi-ne cum te-ai înțeles cu ei pe parcursul anilor, dacă ați ieșit și în timpul liber, cum v-ați susținut reciproc. Cu foarte mulți colegi încă țin legătura, ies în timpul liber pentru că am trecut printr-un anumit număr de experiențe care ne-au făcut să fim legați ca grup și să avem practic o identitate a noastră. Pentru că ne-ai povestit despre colegii tăi, vreau să ne spui și câte ceva despre profesori. O să încep mai întâi cu învățătorii din ciclu primar. Eu i-am avut ca profesor pe Miss Georgiana și pe Miss Mara din clasa pregătitoare până în clasa a 2-a și din clasa a 2-a până în clasa a 4-a pe Miss Mara și pe Miss Anca. Pot să zic că m-am atașat în mod special de Miss Mara pentru că mereu a avut grijă de mine atunci când eram mai mic și eu, de exemplu, eu nu puteam să văd peste bancă, eram mai mic decât banca și se asigura de fiecare dată că, de exemplu, pot să fac anumite lucruri pe care colegii mei mai mari cu un an puteau să le facă sau m-a făcut să mă simt ca acasă și să mă simt în siguranță. Astfel îi salutăm pe toți profesorii și pentru că știu că ei ne însoțesc în field trip-uri, în excursii, spune-ne cum este această relaționare, mai ales că am văzut că profesorii, cum ar fi Mr. Cristi sau Mr. Tavi, se joacă fotbal cu voi în pauze. Da, bineînțeles. Acum, de exemplu, o să încep cu Mr. Cristi. Mr. Cristi predă matematică, care în general este o disciplină neînțeleasă. Și pot să zic că faptul că relaționează cu noi în pauze și că este în primul rând domn, pentru că asta e. Sunt foarte mulți profesori care se distanțează de elevi și prezintă o anumită autoritate. În schimb ce Mr. Cristi mereu a fost unul dintre noi și ne-a tratat egal. Și, din nou, Mr. Tavi, istoria, care e o materie destul de controversată pentru că sunt mai multe păreri, el a făcut materia mai frumoasă și faptul că a relaționat cu noi a făcut practic să fie mai iubit de noi. Ai un profesor preferat? Nu pot să zic eu că am un profesor preferat, dar îi apreciez pe toți în mod egal pentru că se chinuie în fiecare zi să ne învețe lucruri noi și într-un fel să ne și suporte că la ultima oră suntem cam gălăgioși. Povesteai de Mr. Tavi și știu că dumnealui alege să vă dea foarte multe proiecte, care presupun de multe ori și lucrul în echipă. Cum te-a ajutat pe tine să fie o variantă mai bună a ta faptul că ai lucrat cu restul colegilor? Mr. Tavi practic încearcă să ne stimuleze un anumit simț al comunității pe care și dumnealui se vede că l-a simțit și îl are încă din copilărie. Iar faptul că lucrez cu alți colegi, mai ales la orele dumnealui, mă ajută să învăț să cooperez cu ceilalți, să ajung să le înțeleg nevoile și să le respect, cât și să învăț să trăiesc cu alți oameni în aceeași comunitate, pentru că noi stăm mai mult la școală decât stăm acasă cu părinții noștri, adică faptul că suntem toți aici o comunitate înseamnă foarte mult și să învățăm să ne înțelegem unii pe alții e ceva foarte frumos. Ai pomenit că stăm foarte mult la școală. Spune-mi și cum te-ai adaptat la acest program și dacă
putem spune că SRB este un alt fel de acasă. Pentru cei care nu știu, noi stăm la școală cât stă și un adult la locul de muncă. Faptul că stăm atât de mult timp la școală, pentru mine a fost dintotdeauna un lucru bun, pentru că eu, neavând frați, mereu am simțit nevoia să stau cu alți copii sau prieteni, pentru că eu acasă, părinții au fost și sunt în continuare foarte, foarte ca lumea și mereu mi oferă timp și atenție, dar mereu ai nevoie practic și de un tovarăș de joacă, cum ar veni, de vârsta ta, iar școala mereu mi-a oferit asta și oricum, după cum am zis și înainte, îmi place foarte mult să învăț lucruri noi și faptul că stau la școală mai mult oferă mai multe informații. Sunt de acord cu tine, mai ales că și eu sunt singură la părinți și simt cumva lipsa unui frate. Școala noastră pune accentul pe dezvoltarea aptitudinilor sociale și în acest context fiecare săptămână are o tematică. Săptămâna carierei, săptămâna sporturilor. Spune-mi și care este săptămâna ta preferată și de ce? Pot să zic că mie mi-a plăcut întotdeauna săptămâna ONU, pentru că îmi place atât geografia cât și istoria și practic mereu mi-au plăcut genul de proiecte în care am putut să-mi exprim cunoștințele și să le arăt. Și după cum ai spus și tu, faptul că am lucrat cu niște colegi cu care nu neapărat eram prieteni, că echipele au fost tot timpul aleatorii. Faptul că am învățat să colaborez cu niște colegi cu care, să zicem că nu petreceam atât de mult timp în mod normal, m-a ajutat să îmi fac practic prieteni noi și învăț să lucrez cu niște oameni cu care voluntar nu aș fi făcut. O altă săptămână este săptămâna voluntariatului. În acest context, copiii pot să participe la charity shop, unde ei gătesc împreună cu părinții lor acasă, astfel încurajându-i să petreacă și mai mult timp cu aceștia și aduc mâncarea la școală, banii se donează către o cauză nobilă, astfel constituind o activitate de voluntariat. Ce părere ai? Spune-ne și ce ai gătit tu de-a lungul anilor. În general am gătit preparate tradiționale și acest lucru m-a ajutat să mă apropii nu numai de părinții mei care au contribuit normal, cât și de bunica mea care mereu a ajutat în toți anii și a fost alături de noi. Și pot să zic că faptul că facem ceva pentru comunitate ne face să ne simțim mândri că suntem buni ca oameni și faptul că avem ceva de zis în a schimba comunitatea noastră într-una mai bună. Îți mai aduce aminte ceva despre un târg sau despre o tabără, un concurs care te-a făcut să fii mai apropiat de colegii tăi sau să te dezvolți tu ca om? Cred că tabăra care a avut cea mai mare amprentă asupra mea a fost tabăra dintre clasa a 3-a și clasa a 4-a la Straja, pentru că m-a ajutat să îmi depășesc limitele și să învăț faptul că educația nu trebuie să fie făcută doar prin citit sau învățat sau lucruri de genul. Am învățat faptul că unele dintre cele mai valoroase lecții pe care le poți învăța pot fi învățate doar prin a experimenta. Pentru că noi aici la școală suntem ca o familie, știu câte ceva despre fiecare și am auzit că tu faci basket, da? Da. Cum ai reușit să integrezi viața de sportiv până la urmă cu cea școlară? Eu am fost convins să mă apuc de acest sport de către prietenul meu, Vlad, iar suntem foarte mulți colegi care suntem colegi de clasă și colegi la basket în particular și practic ei au făcut această tranziție mult mai ușoară. Și în același timp, atunci când am avut, de exemplu, turnee mai complicate în care trebuia să lipsim și de la școală, faptul că aveai pe cineva lângă tine care în aceeași situație te făcea să te simți mai puternic și astfel am putut balansa și școala și basketul. Ce aport a avut profesoara de sport în dezvoltarea ta la nivel sportiv? Păi, doamna este antrenoarea noastră atât la basket cât și la școală. Iar faptul că nu a trebuit să cooperez cu persoane diferite, să cooperăm toți, a făcut a făcut jocul mult mai ușor, cât și relaționarea noastră cu dumnei, pentru că ne dă încredere, e alături de noi și mereu e acolo cod la cod cu noi, adică să ai pe cineva în spate într-un meci foarte greu, că mai e foarte puțin timp și scorul e strâns, înseamnă foarte mult, mai ales în sporturile de echipă. Pe această cale o salutăm și pe profesoara de sport, Miss Irina,
dar nu ne-ai spus nimic despre performanțe și știu că ați avut. O să încep mai întâi cu performanțele școlare din clasa a 7-a. Am obținut locul al 3-lea pe județ la Olimpiada de basket, iar în clasa a 8-a am obținut cu echipa de club locul 7 pe țară, iar la competițiile școlare am obținut locul 3 pe regiune și locul 2 la etapa națională la campionatul de 3x3. Felicitări vouă pentru aceste performanțe. Și sunt convinsă că, la fel ca noi toți, ai avut și diferite provocări. Cum ai reușit tu să treci peste acestea și cum te-au ajutat cei din jurul tău să o faci? Nu a fost tot timpul ușor, mai ales pentru că tranziția dintre gimnaziu și școala primară, după cum știi, e un pic mai complicată. Schimb clase, foarte multe materii și nu știi neapărat ce să faci. Dar pe parcurs, cu cât creștea materia, am realizat că cu toate aceste schimbări am crescut ca om, iar părinții mei și prietenii mei, familia mea au fost tot timpul alături de mine și le mulțumesc. Din fiecare provocare învățăm câte ceva, așa că spune-ne o lecție care nu s-a regăsit în manual, pe care ai învățat-o tu de-a lungul anilor. De exemplu, am făcut nenumărate greșeli pe parcursul anilor școlari, cum este și normal, iar aceste greșeli m-au demoralizat pe moment, dar mai târziu, când am realizat anumite lucruri, mi-am dat seama de faptul că fără aceste greșeli nu reușeam să ating niște obiective pe care nici măcar nu mi le imaginam înainte. Lucru care a însemnat foarte mult pentru mine. Dacă ar fi să descrii atmosfera școlii noastre în câteva cuvinte, nu neapărat într-un cuvânt dacă ți este greu, ce ai spune? După cum ai zis și tu, la noi la școală toată lumea este o familie, este o școală în care ne tratăm cu respect, în care profesorii nu vin superiori în clasă, ci sunt alături de noi și la propriu și la figurat, sunt mereu cu inima acolo și vor să ne învețe cât mai multe lucruri. Campusul la fel este genial dacă mă întrebați pe mine, pentru că avem foarte multe echipamente care ne pot ajuta să atingem performanțe excelente, cum a fost de exemplu și hackathonul și de anul acesta și din anii trecuți, fără care eu n-aș fi învățat foarte multe lucruri. Adică faptul că am avut la dispoziție acei roboți și acest prilej să-mi arăt cunoștințele și să învăț lucruri noi m-a ajutat foarte mult. Povestește-le și spectatorilor noștri ce este hackathonul. Hackathonul este numit și NASA Space Apps Challenge și este organizat în fiecare an de către NASA. Iar mai multe echipaje se înscriu pentru a face o anumită temă. De exemplu, noi anul acesta am avut de făcut o machetă a sistemului solar în format digital și a trebuit să facem un site, proiectul propriu-zis, cât și prezentarea. Iar toate aceste lucruri ne-au ajutat atât pe mine cât și pe membrii echipei noastre să învățăm foarte multe lucruri și această experiență m-a ajutat foarte mult să realizez faptul că nu trebuie neapărat să-i tratezi pe adversarii tăi cu ură sau cu invidie, ci să înveți să ai ceva de învățat de la fiecare și să îi tratezi pe toți cu respect. Mă bucur că avem parte de aceste oportunități. Spune-mi dacă ați discutat despre joburi, pentru că fiecare tânăr din ziua de azi își dorește să-și deschidă poate o afacere sau un business micuț. Spune-mi dacă ați discutat. Discuția despre joburi a avut loc, a început încă din clasa a 7-a, în săptămâna altfel, unde Miss Cristina, îi mulțumim foarte mult pentru această oportunitate, ne-a dus în tot felul de locuri unde am putut să explorăm tot felul de cariere, de joburi, cât și la facultăți pentru a vedea ce trebuie să faci ca să devii un anumit lucru. Că acum toată lumea spune, vreau să mă fac doctor, vreau să mă fac judecător, vreau să mă fac avocat. Dar ei nu știu prin ce trebuie să treci ca să ajungi să fii acea meserie, să ai acea carieră. Că toți suntem la cariere, te-a făcut să te gândești la ceva acea săptămână? Ce ai vrea să urmezi după liceu, poate? Într-adevăr, mi-a pus un semn de întrebare în cap, adică din acel moment am început să mă gândesc mult mai serios la ce vreau să fac pe mai departe, dar momentan nu sunt decis. La liceu am ales profilul Mate Info, pentru că îmi plac materiile de tip real și sper că pe parcursul liceului voi avea inspirația necesară și devotamentul pentru a-mi alege o carieră.
Mă bucur că ești aproape decis, dar o să vorbim despre liceu puțin mai târziu. Acum spunem despre Sereban. Pentru cei care nu știu, Școala Româno-Britanică a dezvoltat prima monedă virtuală din România și în acest context școala ne ajută să ne dezvoltăm aptitudinile de educație financiară. Spune-mi cum ai folosit tu Serebanul. În general, pentru cei care nu sunt de la noi de la școală și intenționează să vină poate la liceu, Serebanul, după cum a zis și colega mea, este o monedă virtuală și este folosită de noi atât la târguri de caritate, cât și la școală, în mod normal, când vrem să cumpărăm fise pentru a ne lua produse de la automat. Iar la început a fost, vă zic sincer, o debandă totală, pentru că nu era absolut nicio limită, dar faptul că am trecut printr-o experiență, după cum am zis mai devreme, ne-a învățat să fim mai chibzuiți și să ne alocăm un anumit număr de Sereban pe săptămână, lucru care a îmbunătățit și ordinea în școală. Tu ești unul dintre primii elevi ai promoției SRB. Ce înseamnă, Ștefan, să faci parte din prima generație a unei școli? Normal, sunt onorat să fac parte din prima generație a unei școli. Am avut oportunitatea să văd toate fazele pe care le-a avut această școală în toate cele 3 locații, iar faptul că sunt aici din prima zi mă face extraordinar de mândru și de-abia aștept să continui această călătorie și la liceu. Dacă un copil mic ar veni la tine și te-ar întreba dacă este bine să vină la noi la școală, ce îi răspunde? De ce să alegem SRB? Spre deosebire de alte instituții de învățământ din Craiova și de la noi din România, Școala Româno-Britanică oferă o serie de oportunități mai rar întâlnite la noi, cum ar fi tot felul de internship-uri sau experiențe de tip educație prin experiență, care ajută extraordinar de mult nu doar la dezvoltarea academică, care în opinia mea este superficială. Adică să te dezvolți academic este important, dar cel mai important este să fii om, ca să ai pe ce construi academic. De ce ai ales să continui la noi la liceu, la liceul SRB? Eu am crezut întotdeauna în continuitate, adică eu, în general, sunt un om loial și vreau să continui de unde am început până la capăt și am cunoscut foarte mulți oameni în acești ani și consider că am ajuns la un nivel de relație care mă va putea ajuta să lucrăm împreună și cu colegii și cu profesorii pentru a atinge lucruri mărețe. Probabil tu știi, dar le spunem și spectatorilor noștri că la noi la liceu elevii au ocazia să se înscrie la tot felul de cluburi, de jurnalism, de gătit, a spus o altă colegă de-a noastră. Spune-mi dacă tu te-ai gândit să te înscrii la astfel de cluburi. Da, normal m-am gândit să mă înscriu la clubul de debate, pentru că mi se pare o oportunitate de care oricine ar trebui să profite, fiind vorbitul în public, oratoria fiind un skill tot mai des întâlnit în viața de zi cu zi și care trebuie apreciat. Vreau să mă înscriu și la clubul de robotică, pentru că vreau să învăț mai multe lucruri pe această parte, fiind și la profilul de Mate Info. Și nu în ultimul rând vreau să mă înscriu normal la clubul de basket, care sper că ne va determina să luăm cât mai multe premii în anii de liceu. Sunt convinsă că veți reuși. Pentru că ne-ai povestit despre colegii tăi din gimnaziu, spune-ne și cum ar arăta colegul ideal de la liceu, ce calități ar trebui să aibă. În opinia mea nu există un coleg ideal. Toată lumea are defecte sau anumite atribuții, calități, dar un coleg perfect pentru mine este un coleg care mă respectă, adică eu îl respect pe el mă respectă pe mine. Este o relație în care avem loc de cooperare, cât și de, practic, să construim mai departe, să fie un om care să fie în primul rând cu bun simț și după aceea cu alte calități. Legat de aceste calități, sunt convinsă că poate un obiectiv de-al tău ar fi și să-ți faci cât mai mulți prieteni până la finalul liceului, dar spune-ne puțin și despre rezoluțiile tale pentru liceu. Mi-am propus ca în clasa 9 și în clasa 10 să explorez cât mai multe domenii
cum ai zis tu mai devreme, să mă ajute să îmi găsesc cariera potrivită. Și odată ce voi face asta, voi avea la dispoziție clasa 11-a și clasa 12-a pentru a construi și pentru a lua la o facultate cât mai bună. Următoarele 2 întrebări sunt despre imaginație și pentru că știu clar că nu-ți lipsește, spune-mi ce întrebări ai vrea tu să-i pui lui Ștefan din ultima clasă a liceului. În primul rând, l-aș întreba câți din prietenii lui din gimnaziu au mai rămas, pentru că pentru mine contează foarte mult, acum am zis, continuitatea, faptul că cineva e loial față de altcineva. Și l-aș mai întreba și despre ce provocări a pus liceul, pentru că nu e ușor, e o schimbare destul de mare și da. Unde te-ai vedea tu peste 10 ani, ca să lungim cumva perioada de timp? Pentru că nu am o ocupație foarte clară în cap, o să zic la modul general. Eu m-aș vedea în 10 ani la o facultate, pentru că știu de acum că îmi doresc să fac și doctorat și masterat, iar cred că voi fi fericit, adică eu acum îmi propun să-i ofer proprii persoane de peste 10 ani un viitor foarte frumos în care să fiu fericit. Și ce-ți propun eu? Să ne întâlnim la un alt podcast peste câțiva ani după ce vei termina liceul și să mai povestim despre experiențele tale în SRB. Vă mulțumesc și dumneavoastră că v-ați uitat la noi. Îți mulțumesc ție, Ștefan, că ai acceptat invitația mea. Sofia Troică este numele meu. Vă urez o zi cât mai frumoasă.